Și ca sunt mormoloci, ăștia sunt mormoloci. Avem și mormoloci. Dar ce să facem cu mormolocii? Noi te-am pis doi. Salut și bine ai venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Pentru cei care sunteți aici pentru prima dată, eu sunt Anca Tămaș, mama a doi copilași cu vârsta sub 4 ani și aici vreau să vă prezint și să împărtășesc cu voi modul în care învățăm noi acasă. Astăzi aș vrea să vă prezint câteva activități sau câteva dintre activitățile pe care noi le-am făcut pe baza poveștii Ursul păcălit de vulpe. Prima activitate este un joc de atenție și veți vedea că noi am ales să-l facem pe perete. Puteți să-l realizați și pur și simplu pe masă, totuși am preferat ca de această dată să-l facem pe perete și asta pentru a-i oferi încă o ocazie fiului meu de a-și dezvolta mușchii brațului și antebrațului, care sunt foarte importanți pentru activitatea de scriere. Aici este vulpia în căruță și ce face vulpia? Aruncă pești. Aruncă pește, ea nu și aruncă oricum, știi? Ea și aruncă organizat ca să știe cum să ia pe urmă. Am să-ți arăt, eu am să pun câțiva pești și tu îi pune exact cum i-a pus mama, da? În același mod. Ok, hai să vedem. Ok, hai să vedem cum a pus, ce a pus vulpia. A pus prima dată un pește de ce culoare? De albastru. Albastru, hai să pui și tu. Apoi ce a mai pus vulpia? Unul galben. Da. Acolo a pus verde. Așa este, da. Hai să vedem. Pe urmă vulpia, uite cum a pus, fii atent. Următoarea activitate a fost pe cât se poate de haslie și de antrenantă și a fost o activitate pe care a trebuit să o facem din nou și din nou, mama și fiul, tata și fiul, mama și fiul și tot așa. Am fost la pescuit, da, ne-am gândit să le arătăm ursului și vulpii cum ar trebui să pescuiască, așa încât să nu rămână nici fără coadă și nici să nu înșele pe alții. În video care urmează veți vedea pas cu pas cum am realizat această activitate. Așa, să vedem câți pești. 3 și ce culoare? Verde. Verde, hai să vedem, 3 pești verzi. Încerci să prinzi 3 pești verzi. Da. Prins 3 pești. Da. Deja ai prins 2. Cât ți-a rămas să mai prinzi? Cât e aici? 1. 1. Încă un pește va trebui să mai prinzi. Așa, un pește verde. Ok. Da. Acum e rândul meu. Ne-am confecționat și animăluțe din hârtie cu care să putem spune povestea și alături de care am povestit puțin despre
Ce facem în momentul în care un copil ne îndeamnă să facem un lucru care noi știm că nu este potrivit? Ne-am gândit că poate și ursul s-a gândit că sfatul vulpii nu este tocmai potrivit, dar nu și-a folosit creierul să gândească mai departe dacă să facă el ceea ce vulpia i-a sugerat să facă. Cu siguranță și voi ați avut momente în care ați văzut că al vostru copil s-a luat după un altul care i-a sugerat să facă ceva care este greșit și probabil v-a întristat asta și nu n-a știut cum să rezolvați. Ce vă propun eu este ca, bazat pe această poveste, să discutați cu copilul aspectul acesta și să-i dați exemple. Uite, dacă copilul acesta îți spune, nu știu, să-i spui celuilalt, vai ce urât ești, ar trebui să faci asta sau nu? Și să-l încurajați să își folosească creierul mai mult, da? Să gândească pentru el, să înțeleagă că fiecare am fost creați cu un creier al nostru care poate să gândească pentru noi și ar trebui să gândească pentru noi, să facă diferența între ce este bine, ceea ce m-au învățat părinții să fac, că este corect, și ceea ce nu este bine, chiar dacă un alt copil îmi sugerează să fac acel lucru.
Și în ultimul rând, la rugămintea fiului meu am realizat un experiment. A fost foarte curios cum a înghețat codița ursului. De ce a înghețat codița ursului? Chiar așa de rece a fost? Sau chiar dacă este așa de rece, îngheață, poate să înghețe codița cuiva în apă? Așa că veți vedea în video care urmează cum am realizat acest experiment și care a fost finalul lui. Ce crezi că se va întâmpla aici? Da, mami, vreau să Crezi că pun va gheață prinde un acolo în pește? apă. Va prinde un pește oare ursul? Da. Crezi că va prinde peștele? Ce s-a întâmplat cu codița ursului? A înghețat. Chiar a înghețat, cum ai spus tu. Și mai ții minte în poveste? Spune că ursul dimineața, după ce a trecut o noapte în care a căzut ger, în care a fost foarte frig, ursul a încercat să-și scoată codița din apă. Poți să încerci și tu, că aici ține mama de apă. Și tu trebuie să-l tragi pe urs, să-i scoți codița. Trage ursul, tare! Ce s-a întâmplat? A rămas fără codiță. A rămas fără codiță ursul. A! Și spune povestea că de atunci urșii nu mai au codiță. Nu-i așa? Da. Oh, crezi că a făcut bine ursul că a ascultat vulpea? Nu, ce trebuia să facă el? Trebuia să prindă, că dacă vedeam peștele, trebuia să-l prindă cu ghearele. Ghearele. Și trebuia să gândească mai bine, așa, În să-și capul folosească lui. creierul și să se gândească că nu așa se prind peștii, cu codița. Acestea au fost câteva din activitățile pe care noi le-am realizat pe marginea poveștii Ursul păcălit de vulpe. Sper din toată inima că ați găsit câteva idei potrivite pentru copiii voștri. Vă mulțumesc mult pentru că ați urmărit până la final acest video și nu uitați, un like, share și subscribe sunt mai mult decât apreciate. O zi frumoasă și ne vedem data viitoare. Pa!